pentru a duce o viață echilibrată, o viață plăcută, viața pe care tu ți-o dorești, viața lipsită de griji, probleme financiare și plictiseală, trebuie să știi că ai nevoie de câteva principii după care să te ghidezi. Unul dintre cele mai importante este principiul pasiunii. Orice om are o înzestrare anume în el, o abilitate ascunsă, o pasiune, o specialitate ce îl face autentic, diferit de ceilalți și în special puternic în fața nefericirii. Trăim într-o perioadă cuprinsă de o multitudine de frici, frica de a încerca, de a merge pe bicicletă, de a nota, de a cânta, frica de a cunoaște oameni noi și aici sunt foarte multe de enumerat, doar că momentan o să mă rezum doar la acestea. O problemă pe care am observat-o este că majoritatea oamenilor nu își urmează pasiunea dintr-un simplu motiv, și anume frica. Există o temere foarte mare în rândul oamenilor din ziua de astăzi, o temere care pur și simplu îi împiedică să-și urmeze calea, și anume frica de eșec. Mulți nu conștientizează că 99% din fricile acestor oameni nu se realizează niciodată. Spre exemplu, bănuiesc că și ție ți-a fost frică să vorbești în public. Simțeai că o să dai greș, că o să o sfeclești și lumea mereu va râde de tine. Dacă n-ai încercat, vei rămâne cu această convingere. Dar dacă ai încercat, ți-ai dat seama că nu este chiar așa. Lucrul pe care trebuie să-l bagi astăzi la cap este că 99% din frici nu se realizează. Ține minte asta. 2. Principiul dedicării. Ai două posibilități. Prima posibilitate este de a munci cu o dedicare totală timp de câțiva ani, iar mai apoi restul vieții să te relaxezi. Și astfel, nivelul tău de trai, în urma celor ani de sacrificiu, poate ajunge unul infailibil pentru tine, lipsit de griji, probleme și în special lipsit de grija banilor. Sau să vorbim și despre a doua posibilitate care implică: poți trăi toată viața muncind pe un salariu minim, în orice loc, dar consecința acestui fapt este că vei avea un trai mediocru. Între aceste două variante există o mică diferență. Relaxarea de care îți vorbeam în prima categorie înseamnă dedicare. Și când spun dedicare, mă refer în special la a face lucrurile care îți plac, care îți aduc o împlinire și te fac fericit, fără să fii nevoit să faci ceea ce nu vrei. Sunt unii oameni care trăiesc doar pentru a trăi, iar alții pentru a-și urma pasiunea, propria menire a vieții. Că tot am vorbit de prima variantă, acum să o enumăr și pe a doua. A doua variantă implică dependența, și anume viața mediocră. Atunci când muncești pe un salariu minim, automat ești dependent. Poți fi dependent de muncă și în special de banii pe care aceasta ți conferă și poți duce o viață a cărei dependențe sunt banii, pentru că fără ei n-ai putea să supraviețuiești. Atunci când spui că banii nu ți aduc fericirea, nu te fac deloc fericit și mai mult te trag în jos, te schimbă într-un mod negativ, vreau să spun că te înșeli. Pentru că tu, acolo, în adâncul tău, simți nevoia de aceștia și asta mai poate însemna că într-un fel sau altul ești dependent de aceștia. Ceea ce mulți oameni nu știu este că banii, dacă sunt folosiți cu cap, pot aduce fericirea. Degeaba ai o idee dacă nu o pui în practică. Era o vorbă care suna cam așa: nu fi unul dintre cei care își petrec jumătate din viață explicând ce vor să facă și cealaltă jumătate explicând de ce n-au făcut-o. Există două categorii de oameni: cei ce cred că e bine și o fac, iar cei care cred același lucru și nu o fac. Toată lumea are o impresie bună despre exercițiile fizice. Dacă te duci la un om pe stradă și îl întrebi despre importanța sportului în viața cotidiană, cu siguranță va avea un răspuns pozitiv și îți va spune că dacă n-ai face sport, ai deveni obez, leneș și obosit. Dar dacă îi pui acelui om o altă întrebare, și anume dacă el face sport, sunt două tipuri de răspuns aici. 1. Îți poate spune că da, face și duce o viață productivă. Iar a doua variantă este că poate nu face, dar consideră că ar trebui să facă asta. Deși știe cum trebuie să procedeze pentru a avea corpul dorit, pentru a duce o viață sănătoasă, pentru a fi mai productiv și mai energic, totuși nu o face. Acum să luăm alt exemplu. Toată lumea are o părere bună despre citit, despre cărți și autoeducare. Toată lumea crede că aceste lucruri ar trebui făcute neapărat, pentru ca perspectiva asupra vieții să fie mai largă. Cititul, într-un fel sau altul, implică și disciplină. Iar pentru a fi disciplinat, ai nevoie de motivație, iar această motivație este de două feluri: motivația intrinsecă sau extrinsecă. În alte cuvinte, motivația interioară sau exterioară. Sunt unii oameni care fac unele lucruri pentru un câștig sau doar pentru a evita o pierdere. Spre exemplu, să zicem că ți-ar spune cineva că de nu faci sport timp de 30 de zile vei muri. Ce o să faci? Cu siguranță vei începe să faci mai mult sport ca de obicei și totodată vei dedica mai mult timp acestei activități. Și uneori pățim ca abia după ce se întâmplă un eveniment negativ să învățăm o lecție. Trebuie să dai mai întâi tu cu capul de perete ca să realizezi că doare. Dedicarea înseamnă să dai 100% din tine pentru a duce la bun sfârșit un anume lucru pe care ți-l dorești. Atunci când ești dedicat și disciplinat pentru a dobândi ceva, problema timpului nici nu va mai exista. 3. Principiul mediului. Fiecare dintre noi este suma a celor 5 prieteni cei mai buni pe care îi avem.
Jack Canfield, autorul cărții Principiile succesului, s-a întâlnit într-o zi cu Anthony Robbins. Autorul cărții Trezește uriașul din tine. Tony este cu siguranță cel mai bun și cel mai bine plătit trainer și speaker din lume. Face milioane de euro la fiecare curs și câștigă zeci de milioane de dolari pe an. În acea vreme, Jack câștiga în jur de $1 milion pe an, iar Tony în jur de 40 de milioane. Puțin îndumerit, Jack l-a întrebat: Tony, tu ești de 40 de ori mai bun decât mine? Tony, cu zâmbetul pe buze, i-a răspuns: Jack, cu siguranță că nu. Jack a continuat să întrebe: și atunci, cum se face că tu câștigi de 40 de ori mai mult decât mine? Tony i-a răspuns: Jack, te rog, spune-mi, prietenii tăi, 5 dintre cei mai buni prieteni ai tăi, cât câștigă pe an? După un pic de timp de gândire, Jack i-a răspuns: păi, în jur de $1 milion. La care Tony răspunde: ei bine, Jack, aici este răspunsul. Prietenii mei toți câștigă mai mult de 40 de milioane de dolari. Ceea ce putem înțelege din această istorisire este că dacă ești cel mai bun din cercul tău de prieteni, înseamnă că încă nu ești în cercul potrivit. Contează să te înconjuri de oameni care sunt mai buni ca tine. Stai departe de oamenii care îți micșorează ambiția. Oamenii mici întotdeauna fac asta. Cei cu adevărat mari te fac să te simți ca și cum tu poți deveni mare. Ei bine, fiecare om poate fi ca un lift pentru tine. Unii te pot urca, te pot duce spre orizonturi și alții te pot coborî. Te pot lăsa doborât la pământ, fără direcție și perspectivă în viață. Să zicem că intri într-o clădire și vrei să vezi orizonturile de la înălțime. Ai două lifturi în față, unul care duce sus, altul jos. Bănuiesc că dacă vrei să ajungi sus, la orizonturi, o să le iei pe primul, cel care duce în sus, în niciun caz pe cel care coboară. Întrebarea mea este următoarea: dacă tu vrei să ajungi sus, de ce mai stai cu oameni care te tragă în jos? Ei bine, cam atât a fost pe astăzi, sper că te-am ajutat cu acest video. Nu uita că aceste principii îți pot fi de mare folos în viața asta și trebuie să le aplici neapărat. Și mai ține minte o chestie, că dacă tu vrei să ajungi sus, renunță la oamenii care te trag în jos. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita de like. Eu am fost Benny, iar noi ne vedem data viitoare. Salutare!